care să folosesc. Albastru. Blue. Dulciuri, dulciuri, avem dulciuri delicioase. Veniți aici, veniți aici. Acadele, acadele. Acadele? Trebuie să-mi iau și eu câteva. Pot să te ajut? Ce ai vrea? Am niște acadele. Acadele? Așteaptă un moment, am o mulțime. Ta-da! Wow! Uită-te la acadelele astea. Ce aromă ai dori? Dă-mi-le pe toate. Am mulți bani. Wow! Poftim! Banii, banii! Iată banii tăi. Chiar îmi dai toți banii ăștia? Sunt bogat acum! Te aștept să mănânc niște acadele. Acadele! Ce tare! Sunt așa bucuroasă. Ce aromă să mănânc mai întâi? Culoarea roșu, unde ești? Sunt aici, ce mai zici? Asta e roșie! Ori am vrea să mănânce niște dulciuri. Să mâncăm! Academia mea! Unde e? Culoarea galben, unde ești? Sunt aici, ce mai zici? Este galbenă! Oh my god! Ce? Unde este academia mea galbenă? O să mănânc alta. Culoarea verde, unde ești? Sunt aici, ce mai zici? Asta este verde. Stai, ce? Unde mi-a cadeaua? Cine-mi fură acadelele? Culoarea oranj, unde ești? Sunt aici, ce mai zici? Ce? Din nou? Ce faci, Doci? De ce-mi fură acadelele? Cine-mi fură acadelele? Ar trebui să mănânci dulciuri. O să strângi dinții. O să-ți dau ceva mai bun. Ceva delicios. Din nou? Ta-da! Abracadabra! Wow! Asta a fost tare! Pare delicios! Pare gustos, nu-i așa? Kiwi! E acru? Unchiule Doci, îți voi da ceva bun. Chiar e acru! Mulțumesc, Boram! Boram, nu uita să mănânci multe fructe! Pa, pa! La revedere! Oh, vai! Ești iepure? Dar vreau să mănânc și niște dulciuri. Aha! Nu se uită nimeni, nu? Ce vrei? Vreau niște dulciuri. Ok. Pe care le-ai dori? Wow! Alege acadeaua pe care o vrei. Cât face? $2. Banii! Iată banii! Pa, pa! Trebuie să mă ascund ca să o mănânc. Pare gustos! Arată delicios!
jos! Îmi mănânci urechile? Boram! Boram! Unde ești, Boram? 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 Boram, Boram! Da, tata! Mănânci dulciuri? Nu, tata! Sui minciuni? Nu, tata! Gurința mare! Aha! Ei, Boram, ți-am spus să nu mănânci dulciuri, o să ai dinți cariați. Urmează-mă, trebuie să te speli pe dinți. Ok! Hai să ne spălăm pe dinți. Oare cu asta? E timpul să ne spălăm pe dinți. 우리 모두 양치해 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 우리 모두 다 같이 양치합시다 칭찬 칭찬해 Wow! Uite ce dinți curați ai! Nu uitați să vă spălați pe dinți! Dacă nu, o să ajungeți ca mine. La revedere tuturor! La revedere! Boram, boram!